Lângă aur și mierea devine galbenă, lângă cel bun și cel rău se îndreaptă. Învingătorul are mulți prieteni, cel învins are doar prieteni buni. O rochie prea lungă împiedică picioarele, o limbă prea lungă zăpăcește capul. Când apa este prea limpede, acolo nu se găsesc pești. Când omul este virtuos, nu are prea mulți prieteni. Nu toți care zâmbesc îți sunt prieteni, nu toți care se supără îți sunt dușmani. Pe vârful orgoliului nu poate sta apa virtuții. Nu haina omului, ci știința lui să te uimească. Nu disprețui un pui slab, se poate converti într-un tigru feroce. Niciodată să nu stăpânești mai mult de 7 lucruri, altfel te vor stăpâni ele pe tine. Dacă atunci când construim vom asculta părerile tuturor, acoperișul nu va mai fi pus. Unui om harnic e mai ușor să treacă peste munte decât este unui leneș să miște un deget. Sare broasca, dar din lac nu pleacă, înșeală mincinosul, dar de rușine nu scapă. Înțeleptul vorbește de idei, inteligentul de fapte, cei de rând de ceea ce mănâncă. Nu te încrede în cuvintele sclavilor și femeilor. Chiar de-ar fi să mor mâine, nu înceta să înveți. Pentru a clădi înalt, trebuie să sapi adânc. Sprijinul casei, pilonii, sprijinul în nenorocire, prietenul adevărat. În ce loc poate fi fericit cel ce se ocupă numai de el însuși? O scânteie nu e foc, un singur om nu e om.